Tata spunea că în ciobar nu știa să se roagă. Și-a pus o bântă jos și sărea peste bântă. Și zicea, una mie, Doamne, una ție, Doamne. Deci o sărătură e a mea, o sărătură e a ta. Toate și lucrurile astea. Îs frumoase, îs bune, pot să fie și rugăciune, pot să fie veselitoare, pot să fie înseminătoare. Am adunat, că am fost lacom de adunare de lucruri bune și le am și le port pe mine și să știți că câteodată când îmi zic rugăciunile și mă rog, tot, îmi vine câte ceva frumos în minte și zic, în cuprinsul rugăciunii și zic după aceea, așa-i, Doamne, că-i faină! Bucuri că iargă în alt viasobie, de pe care în roiuri flutului coboară. Bucură-te raza stelii din vecie, șipot care curge lin cu apă vie, bucură-te, Maică, pururea fecioară, dulcea mea Marie. Bucură-te, floare fără de pridare, albă ca argintul nopților de vară, spicul cel de aur veșnic plin cu hran, mirul care vindeci orice fel de rană, bucură-te, Maică, pururea fecioară, ploaia cea de mamă. Bucură-te, brazdă plină de robiră, munte sfânt în care s-a îngropat comoară. Bucură-te, cântec tainic de iubire, clopot de chemare, cântec de mărire. Bucură-te, Maică, pururea fecioară, blândă fericire. Bucură-te, mărul vieții care vie, pomul greu de roadă în plină primăvară. Bucură-te, iarăși țărm de bucurie, dintr-o care curge miere aurie, bucură-te, Maică, pururea fecioară, Sfânta mea Marie. Și apoi zic, așa-i, Doamne, că-i faină! Spune, dragă, pe ceară! Îi dăm lui Dumnezeu ale tale, dintr-o ale tale. Tu ni le-ai dat, Doamne, ție ți le dăm, Doamne!